Seria Regăsirea puterii interioare. Tiparele invizibile care îți conduc viața. Episodul 2. De ce repetăm aceleași relații? Există un moment în viață în care începi să observi ceva care te pune pe gânduri. Oamenii din viața ta sunt diferiți. Poveștile sunt diferite. Circumstanțele sunt diferite. Și totuși, dinamica emoțională pare surprinzător de familiar. Poate ai avut relații în care ai simțit că trebuie mereu să demonstrezi că meriți iubire. Sau relații în care apropierea era intensă la început, dar apoi apărea distanță. Sau poate relații în care ai ajuns din nou și din nou în rolul celui care încearcă să repare, să salveze sau să înțeleagă. În astfel de momente apare o întrebare dureroasă. De ce se repetă? De ce ajungem uneori să trăim aceeași poveste emoțională cu oameni diferiți? Răspunsul nu este simplu, dar începe cu o înțelegere profundă despre felul în care funcționează atașamentul uman. Primele relații din viața noastră nu sunt doar experiențe. Ele sunt modele despre cum arată apropierea, despre cum se oferă iubire, despre ce trebuie să faci pentru a fi văzut. În copilărie învățăm aceste lucruri fără să ne dăm seama, nu prin explicații, ci prin experiență. Un copil care primește iubire stabilă și predictibilă învață că apropierea este sigură. Un copil care primește iubire condiționată învață că trebuie să facă ceva pentru a o păstra. Un copil care trăiește distanță emoțională poate învăța că apropierea vine și pleacă. Aceste experiențe devin treptat o hartă interioară, o hartă care spune sistemului nostru emoțional ce este familiar. Și aici apare un paradox profund. Nu căutăm întotdeauna ceea ce este cel mai sănătos pentru noi. Căutăm ceea ce este familiar, chiar și atunci când familiarul nu este ușor. De aceea uneori oamenii se simt atrași de dinamici care seamănă cu cele pe care le-au cunoscut de vreme în viață. Nu pentru că își doresc suferință, ci pentru că mintea și sistemul nervos recunosc acea energie. Și ceea ce este recunoscut pare, într-un mod paradoxal, sigur. Mai există însă un motiv subtil pentru care tiparele relaționale se repetă. Ceea ce nu a fost înțeles sau vindecat caută rezolvare. Este ca și cum viața ar aduce din nou și din nou situații care ating aceeași rană, nu pentru a ne pedepsi, ci pentru a crea oportunitatea de a vedea, de a înțelege, de a alege diferit. În momentul în care începi să vezi această dinamică, apare o schimbare importantă. Nu mai privești relațiile doar prin prisma persoanelor implicate. Începi să privești și tiparul. Începi să observi ce rol ai jucat, ce ai simțit, ce ai căutat și poate că, pentru prima dată, apare o întrebare nouă. Nu de ce mi se întâmplă asta, ci ce încearcă acest tipar să-mi arate. Aceasta este întrebarea care schimbă totul, pentru că ea mută atenția de la vină la înțelegere, de la frustrare la conștientizare și în acel moment începi să vezi că relațiile nu sunt doar întâlniri întâmplătoare, ele sunt și oglinzi care reflectă felul în care ai învățat să iubești, să te protejezi și să cauți siguranță. Dar în momentul în care oglinda devine vizibilă, apare ceva nou, alegerea, pentru că ceea ce a fost inconștient poate deveni conștient, iar ceea ce devine conștient începe încet să se transforme.